Cine are părinți pe pământ, nu în gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând. Cam fost, că n-am fost, orică suntem cu minți. Astăzi, îmbătrânind, ne e dor de părinți. Ce părinți? Niște oameni ce nu mai au loc de atâția copii și de atât nenoroc. Niște cruci încă vii, respirând tot mai greu, sunt părinții aceștia ce oftează mereu. Ce părinți? Niște oameni acolo și ei, care știu dureros ce e suta de lei. De sunt tineri sau nu, după actele lor, nu contează deloc. E albiră de dor. Să le fie copilul cu o treaptă mai domn, câtă muncă în plus și ce chin, cât nesomn. Chiar acum când scriu, ca și când aș urla, eu îi știu și îi simt pătimind undeva. Ne amintim și de ei după lungi săptămâni. Fii bătrâni ce suntem cu părinții bătrâni. Dacă lemne și-au luat, dacă oasele-i dor, dacă nu au murit triști în casele lor, între ei și copii e o prăsilă de câini și e umbra de plumb a prea zilnicei pâini. Cine are părinți pe pământ, nu-n gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând. Că din toate ce sunt, cel mai greu e să fii nu copil de părinți, ci părinte de fii. Ochii lumii plângând, lacrimi multe s-au plâns, însă pentru potop încă nu-i de ajuns. Mai avem noi părinți? Mai au dânsii copii? Pe pământul de cruci numai om să nu fii. Umiliți de nevoi și cu capul plecat, într-un biet orășel, într-o zare de sat, mai așteaptă și acum semne de la strămoși sau scrisori de la fii, cum că ar fi norocoși. Și ca niște stafii ies arare la porți, despre noi povestind ca de moșilor morți. Cine are părinți încă nu e pierdut. Cine are părinți are încă trecut. Ne-au făcut, ne-au crescut, ne-au adus până aici unde avem și noi înșine ai noștri copii. Enervanți pot părea când n-ai ce să-i mai rogi. Și în genere sunt și nițel pisălogi. Ba nu văd, ba n-aud, ba fac pașii prea mici, ba e nevoie prea mult să le spui și explici. Cocoșați, cocârjați, într-un ritm infernal te îndreabă de știi de vreun șef de spital. Nu e așa că te apucă o milă de tot
mai cu seamă de faptul că ei nu mai pot. Ca povară îi simți și ei știu că e așa și se uită la tine ca și când te-ar ruga. Mai avem scurtă vreme de dus pe conștiințe povara acestui apus. Și pe urmă vom fi liberi sub cer. Se vor împuțina cei ce n-au și ne cer. Iar cândva vom începe și noi a simți că povară suntem pentru ai noștri copii și abia într-un trist și departe târziu, când vom ști disperați vești ce azi nu se știu, vom pricepe de ce fii uită curând și nu văd niciun ochi de pe lume plângând și de ce încă nu e potop pe cuprins, deși plouă mereu, deși pururi a nins, deși lumea în care părinți am ajuns, de-o veciei mereu zguduită de plâns.